La începutul anului 2017 am fondat brandul Gentleman's Boutique. Sunt deosebit de încântat să fac ceea ce îmi place, să ofer celor care îmi trec pragul toate cunoștințele mele în domeniu, să le pun la dispoziție produse în care eu cred și le recomand tuturor domnilor pentru un plus de imagine. Vă salut! Sunt Norbert Deac și sunt consultant de imagine la Gentleman's Boutique. Bazându-ne pe datele metrice, aplicăm clienților noștri servicii de consultanță vestimentară și croitorie după linia corpului, menite să le ofere cea mai bună imagine a lor. Gentleman's Boutique este un magazin dedicat exclusiv bărbatului, unde vă pregătim pentru cele mai importante evenimente din viața dumneavoastră. Ai idee cum să alegi costumul potrivit pentru evenimentul la care vei participa? Știi să-l accesorizezi astfel încât să-l pui în valoare? Vino la noi în showroom și lasă-ne să ne ocupăm de imaginea ta.